Abia ai început o afacere înseamnă că ai multe probleme și nu prea ai bani. Crede-mă, știu cum e. Un aeroport din Anglia primea plângeri regulate de la pasageri că timpul de așteptare a bagajelor este prea lung. Analizând mai multe opțiuni, s-a decis mutarea accesului în aeroport, astfel încât pasagerii să meargă mai mult până la bandă. Chiar dacă timpul în care bagajele ajungeau pe bandă a rămas la fel, percepția pasagerilor, prin faptul că mergeau mai mult până ajungeau la banda respectivă, era că așteaptă mai puțin. Astfel, au dispărut plângerile cu privire la timpul de așteptare. Un caz similar într-o clădire de birouri din stat. Proprietarul avea multe plângeri că liftul vine foarte greu. Au făcut mai multe studii de fizabilitate și erau gata să investească câteva milioane de dolari pentru a instala lifturi noi, mai rapide. Totuși, înainte de a face această investiție, au făcut o chestie foarte isteață. Au pus niște oglinzi înalte în fața liftului. Ce credeți? Au dispărut plângerile despre viteza liftului, pentru că oamenii se uitau în oglindă și percepeau diferit trecerea timpului. Tot așa și tu poți găsi soluții creative la probleme care aparent sunt greu de gestionat. Trebuie doar să-ți folosești creativitatea.